Buddha spune că toată nefericirea din lume vine de la fapt că nu acceptăm realitatea așa cum este. Dar cât de reală este această realitate? Salut și bine te-am găsit! Sunt Bruno Medicina, trainer, coach, autor sau, cum deseori mi se spune, omul care aduce performanță. Și data fiind că tocmai a gestiona realitatea este un punct fundamental pentru orice gen de performanță, tot de asta vorbim și astăzi. Ieri am vorbit de faptul că de multe ori este greu de acceptat că A egal A. Cum am zis, și Buddha spune că de toate problemele noastre se datorează faptul că nu acceptăm realitatea așa cum este și vrem să o schimbăm. Trebuie analizat un moment aspectul ăsta, pentru că de multe ori se confundă acceptarea realității cu resemnarea realității, că sunt două concepte complet diferite. Adică, în momentul în care, din orice motiv, nu îmi place situația în care mă aflu, asta nu înseamnă că trebuie să nu fac nimic. Trebuie pur și simplu să descoper care este realitatea și, cum deja am vorbit de mii de ori, cum să o folosesc în interesul meu. În momentul în care eu nu accept realitatea și pretinde să fie altfel, evident că gestionez lucruri într-un fel care, prin definiție, nu vor da nici un rezultat. Dar astăzi eu mă întrebam ceva un pic mai profund, pentru că noi vorbim de realitate cum dacă ar fi tocmai ceva fix, ceva extern la noi, ceva care este tocmai așa cum este. Și, într-adevăr, de un punct de vedere strict fizic, probabil așa este, cel mai puțin la nivel grosolan, cum se spune, pentru că toată lumea știe că la nivel cuantic, toată lumea știe, cine are un pic de studii, știe că la nivel cuantic realitatea se creează moment pe moment. Deci noi ne mișcăm permanent în diferite nivele a realității. Prima poziție este: realitatea este cum este, e ceva extern, e ceva pe care eu nu pot face nimic, deci asta e, asta e tot. Asta este o abordare foarte practică, foarte comodă. E riscul uneori să se aibă totuși, cum se spune, trasatura de victimism, pentru că uneori ne spune să nu facem nimic. Dar asta este. Realitatea este ceva extern și imutabil. Eu n-am niciun control asupra realității. Există un nivel 2, care de fapt se trece la interpretarea realității. Da, adevărat, există o realitate externă, dar ce percep eu este o privire, o bucățică, o interpretare a acestei realități. De fapt, realitatea este imensă, eu mă focusez asupra o bucățică foarte mică, nu? Și asta devine realitatea mea. E vecă poveste, la un moment dat vrei să vezi partea plină sau partea goală a paharului. Paharul e realitate și depinde cum îl privesc să am o interpretare emoțională. Și apoi este nivelul cuantic, adică există la un anumit nivel în care, într-adevăr, eu creez realitatea mea, în care eu pot, într-adevăr, să intervin asupra această realitate. De fapt, nu este deloc o idee nouă, e o idee prezentă în foarte multe filozofii orientale. Semi-omonimul meu, Giordano Bruno, filozoful care a fost ars, vorbea de această teorie despre infinite universe. Deci, există aceste trei planuri a realității. În momentul în care accepti că aceste planuri sunt sub controlul tău până la un anumit fel, abordarea ta realității se schimbă. Deci, e foarte ok să ai de-a face cu realitate. Dacă greșești, desigur, nu ai rezultate bune.
interpretare este mereu o decizia de a ta, pentru că orice realitate admiți poate fi interpretată în multe feluri. Și cine știe că dacă înțelegem cum, putem într-adevăr crea realitatea noastră. Dar nu pot să spun aici cum se face, că am merge prea departe. O zi bună în continuare și să ai o realitate fantastică pe ziua de astăzi.